Bună ziua și bine ne-am regăsit la o nouă rețetă. Astăzi vom găti împreună o delicioasă tocăniță cu pipote de pui. Haideți să vă arăt ce avem nevoie și să ne apucăm numai decât de gătit. Nu uitați, dacă încă nu v-ați abonat la canalul meu de YouTube, puteți chiar acum să o faceți, astfel vom putea găti împreună și alte noi rețete. Spor la gătit! 1 kg de pipote de pui, spălate și curățate. Puteți folosi și inimioare de pui, eu nu am găsit, de aceea folosesc doar pipote. O legătură de pătrunjel tocată mărunt, 2 foi de dafin, o linguriță cu cimbru, piper proaspăt măcinat în jur de o linguriță rasă, sare după gust, 2 căței de usturoi pe care îi vom mărunți, un ardei gras tăiat în cubulețe mici, două cepe potrivite, ceapa va fi tăiată în julien, ...500 ml suc de roșii și 25-30 ml ulei. Haideți să începem să gătim. Am pus apă la încălzit, punem acum pipotele și lăsăm să fiarbă pentru circa o oră și jumătate, din când în când scoatem spuma de câte ori este nevoie. Pipotele au fiert suficient, le dăm acum la o parte. Punem acum în cratiță 25-30 ml ulei. Punem ceapa la călit pentru 2-3 minute. Punem acum și ardeiul tocat în cubulețe mici. Vom pune și usturoiul. Începem să punem pipotele fierte mai devreme. Am pus capac și lăsăm pentru 2-3 minute ca ele să se înăbușească împreună. Punem acum sucul de roșii. Punem acum în jur de 3-4 polonice din zeama în care au fiert pipotele. Piper proaspăt măcinat în jur de o linguriță rasă. O linguriță cu cimbru uscat. Sare după gust. Două foi de dafin. Și amestecăm. Am pus capac, reducem focul și mai lăsăm 15-20 de minute să mai fiarbă. Punem acum pătrunjel. Oprim focul și îndepărtăm cratița de pe aragaz. Așa arată tocănița de pipote de pui. Vă doresc spor la gătit și poftă mare! Pe curând și cu alte noi rețete!